Bună ziua, sunt Durnă Teodor din București, născut la Iași. Sunt o persoană care în viața lui nu a fost luată în serios de absolut nimeni și pe care toată lumea s-a at ca pe pomul de Crăciun, de la naștere și chiar și dinainte. Vreau să mulțumesc postului de știri Antena 3 că mi-a șters comentariul despre copiii care agresează și sunt violenți cu arme albe împotriva altora, în care eu am sugerat că aceștia ar trebui să fie arestați, punct, arestați. Și după aia trebuie să se întoarcă la școală. Consider că după faptă urmează și răsplată. Comentariul meu a fost considerat de Antena 3 ca fiind intimidant, hărțuitor și așa mai departe. Aș vrea să le mulțumesc și să le urez o binecuvântare din partea lui Dumnezeu cel prea înalt, lui Hakadosh Baruchu. Nu-l știți voi. Nu mă știți nici pe mine, eu sunt un nimic pentru limba voastră, pentru palatul vostru al gurii, pentru tot. Voi, jurnaliștii, editorii, deținătorii, cei care conduceți, cei care scrieți, cei care filmați, cei care luați interviuri, toți de la A la Z, cu moderatorii, cu conducătorii, da, sunt schizofrenic. Puteți să vă ziceți ce vreți voi în capul vostru, ce vreți voi în limba voastră, puteți să credeți ce vreți voi, să simțiți ce vreți voi, puteți să faceți ce vreți voi, puteți să ștergeți ce vreți voi, pe mine nu o să mă ștergeți, opinia mea nu o să o ștergeți. Nu vă consider umani, nu vă consider oameni, consider că trebuie să fiți pedepsiți, da? Pedepsiți, pedeapsa divină, da? Nu că așa. Și voi, și conducătorii voștri, și pocăiții, și cei de alte religii, și cei din alte popoare, și trădătorii din țara asta, toți ar trebui să vă luați o pedeapsă, una mare. Dar nu o să vă luați. Pentru că Dumnezeu nu pedepsește, Dumnezeu nu cercetează, Dumnezeu nu așa, nu face. Niciodată nu va face.